Salutare tuturor! Eu sunt Adrian și bine v-am regăsit la primul episod de Minecraft. Așa, puțin modat, eu o să scriu că este survival, am băgat aici un shader. Avem câteva moduri aici. Nu am băgat cine știe ce moduri, Active, Dynamic Lights, Mine Value, Minimap, Mod, Chopper și Waypoints. Da, sper să apreciați seria aceasta. Deci, hai să creăm o lume. Survival. What? Bun. Stai puțin. Deci, Minecraft Survival. Fuck! Deci Minecraft Survival. Prieteni, se creează lumea. Șmecher. Chiar e fain shader-ul. Puțin lor. E bine. Ok, Jetting Wood Unlocked. Ce-i? Am stai, nu, că filmez, n-am cum să-ți zic. Ok, stai numai. O să pun pauză că trebuie să fac ceva, ok? Ok, am revenit. Wow, ce dracu, Doamne ferește, ce am atâta lag? Bă, frate, mă enervez. Ajunge să tale. No, bun. Mor. Nu pot, e boss. Nu este mă pe aici un cave. Bineînțeles că sunt pe versiunea 0.14.0. Nu ești prost, nu este un cave, mă. O, că nu pot să... Nu știu. Eu cu voi vorbeam cu prietenul meu. Știi ceva? Va, știi. Agora é para presente. Hai, bă, la bac, pe un granit tău.
piatră. Nu ajungă. Mamă, câte aer îmi găsesc. Așa. Dracu, am atâta la mă, dar un bloc card. Bă, mă enervezi. Doamne ferește! Ok. Hai să luăm mult lemn să ne facem o casă. What? Ah, cred că... What? Am știut să spargem un bug, văd că... Oh my god, ce cald e! Mai încet, bă, că trebuie morță. Nu ai băgat tu cât de bine trebuie. Bagă cât de tare poți tu. La ce naiba joci, bă? Ce te joci, Edi? Te joci Dead Trigger? Da. Ah, ok. Ce da? Hai, bă. Wow! Apa mea? 8 minute. Văd că am filmat mai bai. Wow! Eu n-am înțeles nimic din ce vreau să spun, numai până la 15 fac minutele. Lasă să filmezi, bă. Ori mie nu mi se oprește dacă filmezi până la 15 minute, dar nu te lasă să le aplaudezi pe YouTube dacă are mai mult de 15 minute, deci asta e un bai. Și asta e o bubă. Că le faci chiar mai lungi, cred că de 20 ceva de minute, dar... Dă-i mai încet sonorul ăla. Că iar bate soară mea în perete, să dai mai încet. Că nu scoți afară.
Trăiește ale. Chiar dacă dai edit, amă nu pot, că filmez. După ce filmez, îți fac. Bă, stai, mă, stai. Nu umbla, bă. Nu. Nu umblați deloc. Mamă, ce lumină faină se face. Ce dificultate uzi? Ok. Cred că o să, pe episodul viitor, cred că o să scot textura. Nu știu, dar am lag. What the fuck are you doing? Unde mi-a dispărut ușa? Ce toți ce? What the fuck? What? Iar a dispărut. Oh my god, ce bug. Bă, pe textura asta... Ok. Ce bug? Frate, eu am dificultate. Uite-l-ai. Ok, cam atât a fost episodul de astăzi. Noi ne venim pe data viitoare. V-aș ruga să lăsați un like și un subscribe. Pa!